tuturor! Numele meu este Iulia Mitroi și mă bucur să vă revăd la un nou episod din seria Beauty School by Cupio. Aceasta este a doua lecție din cadrul cursului Tehnici ușoare de design. În episodul de data trecută am povestit despre designul din ștampilă, urmând ca astăzi să vă arăt puțin despre designul din folia de transfer. Sper că v-a plăcut ceea ce v-am prezentat în episodul anterior și vă promit că în continuare veți învăța multe lucruri interesante. Folia de transfer se poate aplica în mai multe feluri. Prima și cea mai simplă modalitate de aplicare a foliei de transfer este pe toată suprafața unghiei. Pentru aceasta am pregătit aici un tips, peste care am aplicat baza Milky Pink. Atunci când folia este aplicată pe toată suprafața unghiei, nu este nevoie să îndepărtați stratul de dispersie al culorii sau al bazei pe care ați aplicat-o după caz. Așa că voi veni direct cu adezivul pentru folie de transfer și îl voi aplica într-un strat subțire pe toată suprafața tipsului meu. Aveți grijă să acoperiți bine întreaga suprafață dorită. Polimerizăm la lampă LED 1 minut. Am aici o bucată din foliile de transfer pe care le găsiți în setul de 10 folii Crack and Animal Print de pe site. Voi veni și voi presa practic folia pe toată suprafața dorită. În cazul meu, pe întreaga suprafață a tipsului. Atunci când realizați acest design pe unghiuțe, vă puteți ajuta de un bețișor din lemn de trandafir pentru a putea așeza folia cât mai aproape de faldurile laterale și de cuticulă. La final veți avea modelul dorit transferat pe întreaga suprafața unghiei. Dacă rămân anumite porțiuni pe care nu s-a așezat materialul vostru, puteți veni să completați ulterior. Sigilăm modelul astfel obținut cu Top Coat Diamond și polimerizăm la lampa UV 1 minut. O altă idee de aplicare a foliei de transfer este sub forma unui design abstract prin simple apăsări ale foliei pe suprafața unghiei sau a tipsului. Pe acest tips am aplicat baza Rubber în nuanța Perfect French. La fel ca și designul prezentat anterior, este necesar să aplicăm foil gel pe suprafața tipsului. Polimerizăm la lampa LED timp de 60 de secunde. După ce foil gelul s-a polimerizat complet, vom veni cu folia de transfer doar pe anumite zone ale tipsului. Eu am ales două din foliile de transfer pe care le găsiți în setul de 10 sub denumirea Mixed Mirror. Prin simple apăsări pe unghie, caut să obțin un design abstract din foliile de transfer. Completez pe anumite zone și cu nuanța cealaltă. Obținând astfel o combinație de efect foarte rapid de realizat. Sigilăm cu Diamond Top Coat și polimerizăm la lampă timp de 60 de secunde. Așa cum v-am obișnuit deja, v-am pregătit și un concurs în cadrul căruia puteți câștiga un produs surpriză, iar pentru aceasta tot ce trebuie să faceți este să vă abonați la canalul nostru de YouTube, să porniți notificările și, simplu, să ne scrieți printr-un comentariu la acest video cum anume se curăță ștampila după utilizare. Câștigătoarea va fi anunțată în comentarii peste o săptămână. Mult succes tuturor! Următoarele două designuri pe care vi le propun vor fi realizate puțin diferit.
De data aceasta nu vom mai aplica folia pe toată suprafața unghiei, vom realiza un model din pensulă cu ajutorul adezivului pentru folie de transfer, peste care vom veni ulterior și vom aplica folia. Un pas extrem de important în realizarea acestui design este degresarea suprafeței pe care lucrăm. Cu un pad îmbibat în cleaner, o să înlătur stratul de dispersie al culorii, în așa fel încât designul pe care urmează să îl fac din gelul pentru folie de transfer să se transfere doar pe zonele pe care eu îmi doresc. Voi aplica un strop din acest foil gel pe un șablon, după care cu pensula Liner 5.0 voi lua material și voi desena pe tips câteva linii. După ce am efectuat acest pas, voi polimeriza timp de 60 de secunde la lampa UV. După ce s-a polimerizat, vin cu folia de transfer și cu apăsări simple pe unghie sau pe tips, transfer exact pe zonele pe care am realizat modelul. Sigilez cu Diamond Top Coat și polimerizez timp de 60 de secunde la lampa LED. După polimerizare, voi veni cu un mic detaliu pentru a adăuga un plus de efect modelului nostru. Așa cum am spus, voi veni cu un mic accesoriu metalic pe care îl voi adăuga peste finish, iar pentru aceasta am nevoie să pregătesc un amestec din gum base și pudră acrilică, în așa fel încât să fiu sigură că accesoriul meu metalic va rezista chiar și fără a fi sigilat în top coat. Cu pensula Liner 5.0 voi lua o cantitate medie, moderată, din amestecul astfel obținut. O așez pe tips în punctul în care doresc să îmi lipesc ulterior accesoriul și cu o pensetă pot veni, polimerizăm la lampă LED timp de 60 de secunde. Ultimul design cu folia de transfer va fi asemănător cu cel anterior, însă îi vom mai adăuga câteva mici detalii pentru a-l face ceva mai deosebit. Pentru asta o să folosesc un gel de pictură negru cu care o să realizez o linie pe jumătatea unghiei. Trasez ușor lateralele liniei sau a dungii pe care doresc să o realizez, după care vin și umplu. Pe toată suprafața dorită. Polimerizez timp de 1 minut la lampa LED. Degresez pentru a înlătura stratul de dispersie al culorii și al gelului de pictură, după care vin și realizez modelul din foil gel. Voi folosi aceeași pensulă de nail art 5.0 cu care îmi iau produs și realizez câteva liniuțe.
Polimerizez 1 minut la lampa LED. La fel ca și la designul anterior, vin și presez folia pe suprafața tipsului, iar ea se va transfera doar pe zonele pe care am pus foil gelul. La final, realizez sigilarea din Diamond Top Coat și polimerizez ulterior la lampă timp de 60 de secunde. Ei bine, acestea sunt propunerile mele de design pe care îl puteți realiza cu folie de transfer. Sper că v-a plăcut, că v-am oferit informații folositoare și de asemenea sunt tare curioasă să aflu ce anume v-ar plăcea să învățați pe viitor. Nu uitați că mai este încă o lecție pe care urmează să o postăm din cadrul acestui curs, Tehnici ușoare de design. Până acum am vorbit doar de 2 dintre ele, iar pentru a afla exact când o vom posta pe cea de-a 3-a, nu uitați să vă abonați la canalul de YouTube și să activați notificările. Mulțumim că ați rămas cu noi până la final!